tuturor, astăzi o să facem un video cu Fortnite. Și acum o să dăm play, stai să vedem ce avem aici. Două imagini. Hai să vedem ce imagini am. Cred că cam toate astea sunt. Fine, nu mă interesează. Și acum o să dăm play. Vedeți de nu vedeți de o jucărie? De asta. Să-l dau la o parte. Și... dar n-are nimica. Așa, nu? Așa e bine. Sau de asta? Nu vedeți. Pune aici. Aici? Da. Mamă, ce sabie avem? Avem legendar. Găsit ce stă aici? Oh. You can't catch me. Să un pic exageratul că doar în el nu puteam să las în pace. Și trage cineva în mine, văzurăți? Da. Doamne, ajută, Doamne, dar ne simți. Dăm play again. Acesta mici nu sunt cam bun, că ăsta mă omorâ, nu putea să mă lase naiba în pace. Sper că vedeți bine, da? Da. Se pare. După voi. Salutare! Eu sunt un pic supărat că n-ați dat like și subscribe. Vă rog, dați acum, apăsați pe butonul ăsta de like. Opa! Scuzați-mă. A fost o greșeală. Așa. În sfârșit un pistol de asta. Ne ducem în fața unui chest. Mamă, în sfârșit. Fă praf. Te doi se bat. În cap să-i dau. Dar o fi mort. Scuze. Nu mă prins, nu mă prins. Ce vrei, mă, slăbunecule? Vrei și tu bătaie? Ia să-ți dau eu bătaie. Au. Scuzați-mă că fug, dar nu vreau să mă bag în treaba aia a voastră.
focul prea bine. Cine vrea bătaie să vină aici. Ce? Nimic. Și unde sunt playerii? Au. Nu, ăsta mă bate. Este! Bui! Nu. Mă, să-mi tragă unul niciun șat, că sunt mort. Bro! 10 HP! Nu vine să cred! Ui! Și ăsta a fost videoclipul de azi. Pa, pa!